Salut! Uitați-vă, trebuie ca să băgăm bebelul. Și acum ce trebuie să facem? Prima cred că e pisica prima. A, nu! Trebuia să-i dăm plușul, mă. Dar în fine, eu citesc. Eu vreau să vorbesc în franceză. Bă, pe bune. Stai puțin. Trebuie să-i dăm plușul ăsta. A dormit, după aia trebuie să ne ducem la televizor. Spre TV, pe sofa. La TV, pe sofa. Și ne uităm la chestia noastră. Și după aia trebuie ca să... Ce? Nu l-am pus din cauza la televizor. Stai puțin. Acum mă duc. Alo, vezi că vin. Hei, unde e? Unde-i bebelul? Că nu mai e în pat. În fine. Unde-i, mă? Unde-i, mă? Bebe! Unde s-a dus ăla? E jos! Acum ce trebuie să-ți fac? Ia, băgăm și noi Sigma Boy aici. Te arăt cum vezi. Ia, hai să băgăm și noi aici. Dacă baby to bed. Sigma Boy. Dacă baby to bed de cu ce. Ia să băgăm Sigma Boy. Stai. Scuze, bă, scuze. Da, îți place, nu? Stai puțin. Cu buletul. Trebuie. Ce văd de pe aici, mi se pare? Nu. Bă! Eu uite cum își întoarce capul. Fiți atenți. Uitați-vă la el. Mi-e frică să nu facă ceva. Ia uzi. Da, zâmbești acolo colțul tău. Eu cred că vrei plușul cu baby or. Hei, că-s în picioare! Plușul ăsta cade în picioare. Fiți atenți! Stați. E o pisică acolo. Trebuie să dăm coș cu ceva. Stai puțin. Luăm chestia asta. Yes, unul. Stai să mă ușor asta. 2. 3. 4. 5. În fine, o lăsăm la 5. Și acum ce trebuie să facem, că nu știu. Trebuie să mă duc baby to sleep. Le won't close the door. Qua. Acum, cred că... Băi, auzi cum se aude. Hei, unde-i laptele? E puțin, Ia uzi, David, ce m-a pus Ronaldo într-un avion. Ia uzi.
În timpul unei călătorii a pus o mână în avion. Nu e adevărat. David. Nu punem la manele în română. E, poate a pus-o în limba lui. Și el acum a tradus în... Hai, dar pe bune, ce trebuie să fac aici? Uite, live and close the door. Trebuie să închid ușa. Mai apă, cum dai mai început telefon sau ce? Bă, Damian. Da, mulțumesc. Și acum trebuie să mă duc la TV iară. Am urcat la chestia mea preferată de pe joc. Că viața nouă nu-i preferată, că nu și eu bucătar. Nu-i nimica. Oh, e reclamă. Mereu. Ia. Este că și jocul ăsta e interesant. Ți-ați fraților. Stai puțin. Ce-ai, mă? Ce e asta? Bebei diferiți. Unul care are semnul ăla. Pe bune, pe baby, nu știu ce. Hei, unde-i bebelușul? Trebuie să-i citeți coița. Păi ne băgăm pe Roblox. Ei! Bebe urât. Unde-i bebele? Ei, tu te uiți la epurașii tăi. Oia, nu știam de ce i-a prins televizorul. Du-te de aici. Tu te duci la masă. Trebuie să-ți dau laptele. Ei, unde-i laptele? M-am cuiat, asta știu. La asta mă pricep foarte mult din prima. Și acum tu îmi deschizi ușa că te omor. Urmează. Max, trebuie să-l duc să... Și tu fac uși. Eu? Da, tu. Nu. Eu te gustă. Face flotări. Da. Hei, fugi ăsta de mine. Cine e ăla? Să-i ține cu voi. Unde-i, mă? Ai, uite. După ne băgăm pe... Hei, da, ne băgăm pe Roblox. Unde te-ai dus, mă? E aici. Ai, unde pleci? Închide. Încă aici. Da, asta e cheia lui, dacă face crizele alea nemernice. Mă trebuie să-l iau, să-i dau lui bebe. Repede. Cu tocot. Bebele e în regulă, nu mai dispărut. Așa face. Mă trebuie să-l duc sus. Bă! Cum am Și-a făcut ochii roșii. În fine, iar e roșii, dar și-a făcut mai roșii. Îmi trebuie... Oaia îmi trebuie. Dar el... A, nu, e purașul îmi trebuie. Și pisică nu îmi trebuie, Cristian. Că pisica am dat-o deja. Stai,
Partea-i pe jos. Da, acum o să-și facă criză, știu. Oh, nu. Poate văd pe ăsta. Nu. Mă bag pe un joc cu polițist. Cu trompetă, sfânt, nu știu ce. Hai pe bune. Acum vrei să nu mai îmi dai în carte, că dacă nu te pedepsesc. Pe baby, el sau cum îl cheamă până. Ah, doarme. Trebuie să mă duc la TV. Aia nu începe. Ei! A sunat cineva la ușă, știu că e colectul meu. Chestia aia mea preferată. Se vede că de-a lungul jocului o să fie chestii bizare. Dar cum o desfac? Că nu mai știu. Cum se desface ăsta? Haide! Maia! Nu puțin. Maia! Nu puțin. Puțin nu pot să desfac ăsta și dacă dau cu el de pământ. Nu trebuie așa. Cum? Da. Spune-mi. Păi trebuie să duci copilul la păcare. L-am dus. Trebuie să te duci la televizor. M-am dus. Mai uite-te. Și acum a venit chestia. Păi da, și după aia, uite-te. A, se desface singur. Da. Nu merge. Atunci du-te iar la bebeial. Dă-i lapte. Dar nu plânge. Ia să văd dacă... Ei! A plecat deja ăla, iute. Cum îl cheamă? L-am găsit pe ăsta, cum îl cheamă? Bine. E curasul. Da, pe ăla. Îl pun acolo. Pe bune, ce trebuie să fac cu chestia asta? Să dau cu nou ea? Poate așa merge. Nu. Pe bune. Ai ieșit din camera la bebe. Acum nu mai merge să mai intru peste bebe. Da, și ce face el aici? E purașul. Că nici nu se mișcă. Ce-ai făcut și aici? Ia o pui pe masă, David. Nu, trebuie să o pun pe masă. Stai. Uite, bebele a aruncat plușul. Știu că l-a aruncat. Încearcă să-l iei. Din sus. Păi dacă nu mai merge să mai deschid ușa la bebe. Încearcă. Dacă nu merge. Unde-l duc? Spune-mi. El normal se ducea singur. Dar că bebelul l-a aruncat pe scări. Lasă-l acolo. Acum tu... Trebuie să mă duc la TV. Nu. Aba da. Ți-am zis că trebuie să duci la TV, dar tu n-ai vrut. Bă, ce-i asta? O să adormi. Fa, bebele plânge, crezi? Da. Dai 3 sau dai 2 Act. și act. Da, act se numește. Cine ești? Uite ce tare. Eu nu mai vreau, că e prea violent. Da, apasă acolo. Unde-și, mă? TV. Ce s-o fac? Hei!
Gata, plânge bebele, du-te la el. Dar cum se auzi? Când ai vrut tu să te duci la TV, bebele exploda să nu